Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, suindu-te către înălțimea bunătăților, Sfinte Prorocule Moise, te-ai a vedea strălucirea lui Dumnezeu primind tablele cele date de Dumnezeu, și purtând într-un tine darul însemnărilor, te-ai făcut cinstită laudă prorocilor și mare taina a dreptei credințe. Ales de Dumnezeu pentru slujire prorocească, îți lăudăm sfințenia, sfinții și minunile, prorocului al lui Dumnezeu Moise, slăvindu pe Creator și pe Domnul pentru faptele tale, că ai adus pronia cerească pentru mântuirea neamului omenesc, strălucind cu zel aprins pentru a tot puternicul stăpân. Iar tu, când ai îndrăzneală în fața măreției Sfintei Treime, ajută-ne cu mijlocirea ta cerească și noi te chemăm, bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu, creatorul arhanghelilor și a îngerilor, stăpânul tuturor creaturilor, care a aranjat destinele popoarelor și regatelor, te-a crescut din rădăcina celor drepți pe tine, Moise, purtător de Dumnezeu în vremea când Poporul Israel trăia în sclavie. Te-a luminat și te-a trimis în țara Egiptului, ca să faci un mare exod spre țara promisă și să ne dai icoana mântuirii noastre prin această înfăptuire, iar noi pe Dumnezeu și Creatorul nostru îl slăvim și pe tine, Marele Proroc al lui Dumnezeu, te chemăm. Bucură-te ales de Dumnezeu slujind pentru mântuirea noastră. Bucură-te că în Israel nu s-a mai ridicat proroc ca tine. Bucură-te în alt mijlocitor al legii date de Dumnezeu. Bucură-te propovăduind într-un pare viitoare viitoarea Fiului Lui Dumnezeu. Bucură-te prototipul lui Hristos, Mântuitorul în viața și lucrarea manifestărilor tale. Bucură-te că strălucești în cer cu o cunună victorioasă. Bucură-te că acum contempli slava inexprimabilă a Creatorului Lumii. Bucură-te cântând laude Lui cu toți îngerii și sfinții. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu viața ta, mamă, Sfinte Moise, a fost luminată de Domnul să te pună în coșuleț în apele râului Nil pentru a te salva, atunci când slujitorii faraonilor au omorât pruncii lui Israel, iar tu ai fost acoperit de mâna a tot puternicului Dumnezeu. Și noi acum, amintindu-ne, cerem, Sfinte Proroc Moise, prin mișlocirea ta milostivă, mântuiește-ne de valurile ispitelor lumești și ne învață să-L lăudăm pe Dumnezeu cu demnitate și dreptate. Aleluia! Gândindu-L Gândul de sus a luminat-o pe fica faraonului Egiptului când te-a văzut de-a lângul râului Nil în coșuleț, așa încât te-a dus în palatele ei și te-a crescut ca un fiu. Dar tu, Moise, prea slăvit, păstrând credința și obiceiurile poporului tău, ai crescut în cumpătare și preocupare, arătând iubire pentru seminii tăi evrei. Cu toți îl slăvim și îl lăudăm pe Domnul și ție îți cântăm, bucură-te, că prin portare de grija a lui Dumnezeu, când ai fost mic, ai fost izbăvit de la moarte. Bucură-te că ai fost scos din apă și de aceea ai fost numit Moise. Bucură-te că ai primit milă de la înțeleapta fica faraonului. Bucură-te că ai fost hrănit de către ea. Bucură-te că ai învățat credința lui Avram, Isaac și Iacov. Bucură-te că l-ai iubit pe Dumnezeul părinților tăi cu tot sufletul. bucură că ai fost luminat de adevărul lui Dumnezeu din tinerețea ta. bucurate că ai a fost pregătit din pruncie pentru slujba prorocească a Domnului. bucură de Sfinte Moise, proroc cinsit și slăvit care îl vezi pe Dumnezeu! Prin puterea și harul Duhului Sfânt și prin credință Moise, când s-a făcut mare, n-a vrut să fie numit fiul fiicei lui Faraon, ci a vrut mai bine să sufere împreună cu poporului Dumnezeu decât să se bucură de plăcerile de o clipă ale păcatului. El socotea o cara lui Hristos ca o mai mare bogăție decât comorile Egiptului, pentru că n-avea ochii pironiți spre răsplătire. De dragul Domnului te-a îndemnat pe tine alesul său să părăsești țara Egiptului și să locuiești în hotarele Madianului mulți ani. Tu ai avut încredere în portarea de grijă cea milostivă a prefericitului nostru Creator și ai continuat să-i strige Aleluia. Având o mare bunăvoire față de tine, slăvite Moise, Domnul ți-a dăruit viziunea minunată pe care ai văzut-o când ai văzut tufișul aprins în deșert. Ai auzit glasul lui Dumnezeu primind revelația Creatorului nostru despre esența sa și ți-a poruncit să te întorci în Egipt pentru a a conduce poporul ales în țara făgăduită. Pentru aceasta, de dragul darului Domnului, din ziua aceea, puterea minunilor și a semnelor au lucrat prin tine și harul lui Dumnezeu a fost asupra ta. Cu toate acestea, noi ne minunăm de credința ta în Domnul și sperăm în mare mila cântându-l laude. Iar ție spunem acestea. Bucurați-vă! că te-ai închinat Dumnezeului etern și veșnic. Bucură-te că ai intrat în comuniunea vie cu Domnul. bucură primind cuvântul lui Dumnezeu gură în gură. Bucură-te că ai primit pacea lui Dumnezeu prin inspirația Duhului Sfânt. bucură și luminează-ne mințile și inimile cu lumina divină. Bucură-te, cheamă-ne pe noi toți la faptele de vlavi, bucură-te, vindecă-ne de bunăvoința, de amăgirile duhovnicești, bucură-te, îndreptează-ne de pe căile celor periculoși, bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. Slăvit un Moise, dorind să împlinească porunca lui Dumnezeu, s-a dus în țara Egiptului și s-a împretenit cu fratele lui Aaron, care i-a devenit ajutor și tovarăș și în slujba lui Sfântă. Însă noi, amintindu-ne de acestea, te rugăm, Sfinte Proroc, să ne întărești în credință și devotamentul față de Dumnezeu și încrezându-ne în atot puternicia și îndurarea Domnului nostru, care ne întărește, strigăm în permanență către El. Aleluia! Auzind, merne, merne, tah! regele Egiptului porunca lui Dumnezeu de a-l libera pe poporul lui Israel în pustie ca jertfă către Dumnezeu, s-a înfuriat foarte tare și a poruncit să-i trădeze pe Israeliți. Dar tu, o Sfinte Moise, l-ai implorat pe Creatorul nostru să încălzească inima lui Faraon printr-o minune. Tu ai crezut că Dumnezeu nu te va părăsi pe tine nici pe poporul tău. Iar noi, cu venerație, respectăm sfânta ta amintire și ți-aducem astfel de laude. Bucură-te, mare mesager al împăratului ceresc și vestitor al poruncilor sale! Bucură-te, cel ce ai adus mila lui Dumnezeu poporului îndurat și al lui Israel. Bucură-te că ai rupt valurile de îndoiel cu privire la piatra credinței! Bucură-te cel ceresc și nu pământesc, învață-ne înțelepciunea. Bucură-te, aprinde flacăra rugăciunii noi. Bucură-te, eliberează-i pe cei care vin la tine din sclavia diavolului. Bucură-te, arată mângâiere și ajutor tuturor credincioșilor. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit care îl vezi pe Dumnezeu. Ai devenit conducătorul trimis de Dumnezeu Sfânt Proroc când faraonul Egiptului a cedat și a venit timpul ca poporul lui Israel să părăsească țara sclaviei. Ca sim și amintirea marelui exod, le-ai poruncit să ucidă miei și să acopere ușile locuințelor lui Israel cu sângele lor, ceea ce înseamnă suferința răscumpărătoare a Fiului lui Dumnezeu, iar noi în bucuria Domnului cântăm un duhovnicesc Aleluia. Văzând că va că va urmare armata a poporului lui Faraon, tu, Sfinte Moise, înțelept al lui Dumnezeu, ți-ai ridicat mâna spre muntele tău și te-ai rugat fierbinte către tot puternicul să facă o minune și când ți-a întins toiagul spre mare, ai despărțit apele la dreapta și la stânga, iar apoi, după ce a trecut de partea cealaltă, egiptenii care vă urmau s-au înnecat. Auzind toate acestea, te numim, bucură-te că prin rugăciunea ta Domnul a făcut o minune slăvită, bucură-te că te-a ascultat Creatorul Mării, bucură-te după ce ai afirmat adevărul divin cu semne și minuni. Bucură-te că ai arătat prototipul Sfântului Botez prin trecerea mării. Bucură-te dând o mare laudă Domnului Atotputernic. Bucură-te că ne ridici de la adâncul păcătoșeniei până la înălțimea spiritualității. Bucură-te și în moaie dreapta mâniei a lui Dumnezeu cu rugăciunile tale. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit care îl vezi pe Dumnezeu. Te-ai arătat ca un predicator al faptelor bune, binecuvântat proroc Moise, nesuportând impuritatea credinței. Ai, strigat, a stricat lucrurile multor obicei rele ale fiilor lui Israel pentru a le sădi cunoaște, cunoașterile despre Dumnezeu și Evlavie, despre virtuțile evlavioase, intrându-i pe calea mântuirii și acum ne rugăm către tine, Sfinte Moise, prin mijlocirea ta cerească, cere acest dar pentru noi ca să-L iubim pe Dumnezeu astfel încât să nu fim robiți de patimile păcătoase, ci să-I cântăm cu evlavie Mântuitorului nostru, Aleluia! Slava și harul Domnului au strălucit asupra ta, lăudat proroc Moise, când ai stat pe muntele Sinai și ți -ai ridicat mâinile către cer în rugăciune ca o cruce cerând prin mijlocirea ta victoria pentru fiul lui Israel și astfel ați câștigat lupta împotriva lui Amalek, noi slăvind minunile lui Dumnezeu manifestate de tine și încrezându-ne în mijlocirea ta ați cântăm. Bucură-te! Că înainte de suferința Fiului Lui Dumnezeu se descoperă puterea plină de har a crucii Domnului. Bucură-te că și Domnul te-a ascultat în toate și a făcut totul în cererea ta. Bucură-te că ai izvorat dintr-o stâncă cu o lovitură de toiagă apa poporului însetat. Bucură-te că ce acesta este modelul lui Hristos, o veșnică bunăvoință. Bucură-te izvora lui Dumnezeu care stingi setea duhovnicească a multora. Bucură-te că dai credința celor care nu cred în providența lui Dumnezeu. Bucură-te că îi umpli pe cei slabi în duh cu puterea harului lui Dumnezeu. Bucură-te că îmbraci cu armura speranței pe cei obosiți de descurajare și tristețe. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îi vezi pe Dumnezeu. Creatorul cel milostiv a dat prin tine, Sfinte Moise, tăblițele legământului său poporului tău, și astfel a luminat pentru toate timpurile până la sfârșitul veacurilor pe toți oamenii cu poruncile sale, iar noi care cu adevărat îl cinstim îi strigăm fără îndoială Aleluia. A împlinit poruncile noi și slăvite ale lui Dumnezeu cu sârguință și cu dragoste, prea binecuvântat proroc, ascultând glasul lui Dumnezeu, ai creat cortul cu Altarul și chivotul legământului l-ai le făcut pe Aron Mare Preot cu slujire preoțească. Ai făcut leveticul pentru slava lui Dumnezeu și ai prorocit venirea Mântuitorului în lume. Iar noi, amintindu-ne toate astea, acum strigăm cu recunoștință către tine. Bucură-te că ai avut râvna neîncetată de a slăvi pe Dumnezeu. Bucură-te că ai împodobit chivotul legământului cu imagini de heruvim. Bucură-te că prin aceasta ai pus o bază fermă pentru slăvirea icoanelor. Bucură-te vestind nașterea fără sămânța a Fiului Lui Dumnezeu din Fecioară Necununată. Bucură-te că pentru totdeauna ai îmbogățit duhovnicește toate popoarele cu cele zece porunci. Bucură-te și învață-ne să respectăm aceste porunci. Bucură-te și învață-ne să îl iubim pe Dumnezeu. Bucură-te, izbăvește-ne glorios de ispite. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. Te-ai supărat prea slăvit proroc, când ai coborât de pe munte unde Domnul însuși își dezvăluiește voia lui către tine, când ai văzut pe fratele tău Aron și pe ceilalți oameni din jurul, Vițelul i-a urit cântând și dansând ca niște făptași fără de Dumnezeu, dar tu, de dragul îndurării față de seminii tăi păcătoși, ai rugat pe atât puternicul Dumnezeu să -i ierte și să-i fie milă de ei. Ne amintim acest lucru și ne rugăm către tine, vindecă-ne de dependența de bolile pământești și învață-ne să căutăm comorile nestricăcioase, dăruiește bucurie și ajutor celor săraci, celor bogați, milă și bunătate, să cântăm Domnului nostru care ne luminează pe noi și pe tine, care mijlocești în fața Lui. Aleluia! Toată lumina dragostei cerește a serafimilor s-a aprins în tine către Domnul slăvit proroc, de aceea de dragul Creatorului și a Lui Dumnezeu prin tine s-au manifestat Semnele minunate ale slavei lui, dar e mai presus de toate, Dumnezeu a făcut cu tine mare minune. Când tu, Sfinte Moise, pe muntele Sinai, l-ai văzut pe Domnul nostru etern în slava sa, în fața ta și ai auzit glasul subtil al Divinului în întuneric și în vârtej și ca un slujitor credincios ai mers pe urmele Domnului tău. Ne minunăm și noi de dragostea ta pentru Domnul și marea lui milă față de tine și în smerenia. Inimii noastre te lăudăm! Bucură-te că toată viața ta ai urcat din lumină în lumină! Bucură-te că ai câștigat bunăvoința în fața a tot puternicului! Bucură-te că l-ai văzut în vedere pe Dumnezeu! Bucură-te privitorul vedeniei divine strălucitoare! Bucură-te părtaș al strălucirii lumine, luminii dumnezeiești! Bucură-te că deși ai avut trup muritor, ai fost luminat de zorii nemuririi! Bucură-te și învață-ne să iubim și să facem voia lui Dumnezeu. Bucură-te și umple-ne sufletele de pace și blândețe. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. Vrednică de toată lauda este viața și munca ta, Sfinte Moise, purtător de Dumnezeu, pentru că ai, căl ai călătorit 40 de ani și cu poporul tău în deșertăciunile Sinaiului, popor cinstit îndurând chinuri, nu doar de la oamenii din trip necunoscători, și răuvoitor, ci de la rudele tale, dar, nu, dar tu te-ai rugat Creatorului și Dumnezeului nostru să aibă milă de turma ta și să-i acorde mântuirea veșnică. Toții cântăm Domnului Aleluia. Nimeni nu va putea slăvi faptele și ostenelile tale privit, cu moștenirea ta, căci ai fost iubit de Dumnezeu și de oameni și ai fost binecuvântat în memoria popoarelor, Sfânt Proroc Moise. Tu ai înviat slava lui Dumnezeu și ai iluminat pe poporul lui Israel în adevăr și l-ai scos din sclavia Egiptului, lăsând Sfânta Scriptură pentru noi. Cum acestea ne luminăm noi acum și îți mulțumim pentru muncă și îți aducem aceste laude. Bucură-te că ai văzut măreția lui Dumnezeu și ai fost lăvit mai mult decât împărații de către Domnul. Bucură-te că ai adunat comoara înțelepciunii ca un fiu al lui Dumnezeu. Bucură-te și făi pe toți creștinii oamenii înțelepția lui Dumnezeu. Bucură-te că prin tine mintea noastră învață gândirea lui Dumnezeu. Bucură-te că ce te lungi întunericul ignoranței. Bucură-te că prin tine se afirmă mereu adevărul lui Hristos. Bucură-te lăudat și înălțat din răsărit și din apus. Bucură-te mărit și preamărit la toate marginile pământului. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. Ne bucurăm pentru tine, Sfinte proroc, că ai murit la bătrâneții după ce ai trăit o viață pământească sfântă și dreaptă în Domnul. Până nu ai ajuns să vezi țara făgăduintă, făgăduită nu ți-ai dat Duhul în mâna lui Dumnezeu, din acest motiv adormirea ta este sfântă, binecuvântată și slăvită, iar noi te rugăm ca atunci când, vei, când va vei și clipa morții noastre să te rogi Domnului să ne despartă blând sufletul de trup și să mântuiască de puterea demonică, ca să ne învrădnicim de mântuirea veșnică și să-L chemăm pe Domnul în bucuria Sfinților. Aleluia! cu zidul rugăcinilor tale cerești, Sfânt Proroc al lui Dumnezeu, protejează-ne de dușmanii văzuți și nevăzuți, ajută-ne de durerile și nevoile noastre și prin mijlocirea ta binevoitoare, salvează-ne de necazurile și nenorocirile aprige ale demonilor, întărește-ne inimile, inimile, să ardă pentru Dumnezeu și învață-ne să ne iubim aproapele, îți lăvim mijlocirea cântându-ți, bucură-te slujitor credincios și prieten apropiat al Domnului. Bucură-te, înțelept povățuitor pe căile pocăinței și mântuirii. Bucură-te că sădești cu pricepere în oamenii obiceiuri blânde și bune. Bucură-te, distrugător necrentit al obiceiilor rele. Bucură-te și îndreptează-ne de poftele și patimele tropești. Bucură-te și învie în inimile noastre Duhul Milostivirii. Bucură-te că numele tău este mai mare bucurie decât celor care te cheamă. Bucură-te că toată viața ta ei mulțumită Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. Tu, prea slăvite proroc Moise, ai adus cântări neîncetate Creatorului și Dumnezeului nostru, mai mult decât oricare altul, și ai avut o mare îndrăzneală în fața tronului prea Sfintei Treimi. La fel acum ne rugăm către tine, mare slujitor al lui Dumnezeu, scoate-ne din sclavia oamenilor păcătoși, dându-ne libertatea copiilor lui Dumnezeu, luminează-ne inimile și curățe-ne mințile, astfel încât să cântăm cu tine către Dumnezeu, aleluia. Ai fost binecuvântat să vezi lumina necreată și strălucirea divină, proroc binecuvântat de Dumnezeu, când ai apărut împreună cu Ilie și te-ai închinat ca un slujitor smerit Domnului nostru, Isus Hristos, care s-a transformat pe muntele tabor și ai vorbit cu el despre exodul și moartea lui în Ierusalim, tu ai mărturisit atunci despre natura divină a mormântului nostru și ai asigurat pe ocenicii Domnului nostru despre acest lucru. Noi acum ne rugăm către tine, Sfintea lui Dumnezeu, luminează-ne sufletele cu lumina taborului și primește de la noi această cântare. Bucură-te că ai prorocit despre suferințele răscumpărătoare ale Fiului Lui Dumnezeu. Bucură-te că ai prorocit ca omul prin chinul lui Iisus Hristos va intra în slava sa. Bucură-te predicând despre nemurire și înviere de obște din morți. Bucură-te că prin aceasta mărturisește adevărul învățăturilor prorocite despre Mesia. Bucură-te și adune pe toți la dragoste adevărată pentru Hristos. Bucură-te și îndepărtează-ne de lenia și neglijarea lucrării lui Dumnezeu. Bucură-te că ai adus confirmarea adevărului Dumnezeu în toată lumea. Bucură-te că ai ajuns pe toți cei care caută adevărul lui Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. Har și îndurare de la Domnul, cerene, prorocule al, Do al, Domnului, căci ne închinăm cu credință și dragoste înaintea icoanii tale. Îți cerem binecuvântare ție, ocrotitorului nostru, și te rugăm cu sinceritate, durgăciunea noastră, crede Creatorul și Dumnezeul nostru, apără Sfânta Sa Biserică Ortodoxă de orice amărăciune, de dușmani văzuți și nevăzuți, protejează țara noastră de toate intrigile cu mișlocirea ta, să avem o viață liniștită. Nu înceta să mișlocești la mila lui și cereri pentru noi un dar care să, ne este, care să ne fie necesar în orice fel, iar noi îl chemăm pe Dumnezeu aleluia, cântând buze de laudă noi cei nevrednici, Sperăm în mila lui Dumnezeu și a ta, prorocul a lui Dumnezeu Moise, și ne rugăm către tine, mijlocește pentru noi păcătoși. Nu te opri din rugăciune pentru noi toți împreună cu sfintele tale, rude, soția, zipora, fratele Aron și sora ta Miriam, ca Domnul să ne miluiască pe noi pentru mijlocirea ta. De aceea, ție plăcutea lui Dumnezeu, ți aducem aceste laude. Bucură-te că duci tămâia rugăciunilor pentru noi la Sfânta Trăime. Bucură-te că pleci mila lui Dumnezeu Tatăl pentru noi. Bucură-te că îl pe Mântuitorul nostru să ne mântuiască. Bucură-te și ajută-ne să dobândim roadele și darurile Duhului Sfânt. Bucură-te și ne învață împreună cu Sfinții și cu drepții să o cinstim pe Maica lui Dumnezeu. Bucură-te și întărește-ne pe toți în ceasul morții. Bucură-te fericindu-i pe cei care îți cinstesc amintirea de toate relele. Bucură-te, Sfinte Moise, proroc cinstit și slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu. O, proroc iubitor și slăvit al lui Dumnezeu, Moise, primește această mică rugăciune a noastră, ridicată spre tine din dragostea sufletului nostru și roagă-te, Domnului Dumnezeu Isus Hristos, care este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie, să ne scape de toate relele și necazurile, pentru ca noi să trăim cu mai multă evlavie și să ne găsim fericire veșnică cu rugăciunile tale, așa încât cu tine să-i cântăm Domnului cu recunoștință aleluia. O proroc iubitor și slăvit al lui Dumnezeu se primește această mică rugăciune a noastră ridicată spre tine din dragostea sufletului nostru și roagă-te Domnului Dumnezeu Iisus Hristos, care este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și gredincioșie și ne scapă de toate relele și necazurile, pentru ca noi să trăim cu mai multă evlavie și să ne găsim fericirea veșnică cu rugăciunile tale, așa încât cu tine să-i cântăm Domnului cu recunoștința ale O, proroc iubitor și slăvita lui Dumnezeu, moi se primește această puțină rugăciunea noastră ridicată spre tine din dragostea sufletului nostru și roagă-te, Domnului Dumnezeul, Isus Hristos, care este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și gredincioșie, să ne scape de toate relele și necazurile, pentru ca noi să trăim mai mult cu mai multă evlavie și să ne găsim fericirea veșnică cu rugăciunile tale, așa încât cu tine să-i cântăm Domnului cu recunoștință, aleluia. Creatorul arhanghelilor și a îngerilor, stăpânul tuturor creaturilor, care a aranjat destinele popoarelor și regatelor, te-a născut din rădăcina celor drepți pe tine, moise, purtător de Dumnezeu, în vremea când poporul Israel trăia cu Evlavie, te-a luminat și te-a trimis în țara Egiptului ca să faci un mare exod spre țara promisă să ne dai icoana mântuirii noastre prin această înfăptuire, iar noi, pe Dumnezeu și Creatorul nostru, îl slăvim și pe tine, Marele Proroc al lui Dumnezeu, te chemăm. Bucură-te ales de Dumnezeu, slujind pentru mântuirea noastră. Bucură-te că în Israel nu s-a mai ridicat proroc ca tine. Bucură-te, nat mijlocitor al legii date de Dumnezeu. Bucură-te, propovăduind întruparea viitoare a Fiului lui Dumnezeu. Bucură-te, prototipul lui Hristos, Mântuitorul, în viață și lucrarea manifestărilor tale. Bucură-te că strălucești în cer ca o cunună victorioasă. Bucură-te că acum contempli slava inexprimabilă a Creatorului Lumii. Bucură-te cântând laudele Lui cu toți îngerii și sfinții. Bucură-te, Sfinte, Mare Proroc, cinstit și slăvit care îl vezi pe Dumnezeu. Ales de Dumnezeu pentru slujire, prorocească, îți lăudăm sfințenia vieții, și minunile prorocului a lui Dumnezeu Moise, slăvindu-l pe Creator și pe Domnul, pentru faptele tale ai adus pronia cerească pentru mântuirea neamului omenesc, strălucind un zel aprins pentru a tot puternicul stăpân, iar tu, care ai îndrăzneală în fața măreției Sfintei Treimi, ajută-ne cu, mijlocire, cu mișlocirea ta cerească și noi să te chemăm, bucură-te, Sfinte Mare Proroc și Slăvit, care îl vezi pe Dumnezeu! Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.